Arbistei Tana Bună. Păi cântați-o! Atunci trec eu la harpă. Doamna Stana, doamna Stana. Deci cânta o harpă în inima mea și inima în caldă stătea în genunchi. Eram ca un plop sprijinit pe o stea și n-aveam coroană și nu aveam trunchi. Doar rădăcina se mai tânguia în degetele harpistei de aer. Axa universului se îndoia și psalmi sunau prin marele vaier. Eminescu a ieșit din raclă, hoinărind prin codrii lui de aramă. Auzise că în lume arde o faclă și secolul desfrunzit se destramă. Mângâind harpa, ca în mătanie, doamna aceea vrăjea strunele vii. Lângă această divină litanie, Doamne, e păcat să mai scrii poezii. O dau vrăjilor pe românca artistă, să fie cântec, facă se flacără vie. Doamnă, să evadezi din epoca tristă și cruce să fii pe munți de vecie, să te biciuiască lumea cu flori, fiindcă ai spus că ești om, dar tu îngeră ești. Să ne vrăjești prin ar și-ți ploaie din sori cu degetele tale dumnezești. Bănuiesc că magii tai ne-au pus în trupul acesta viu de româncă și la iesle ei Dumnezeul Iisus a grăit să ne fie floare de stâncă. Și n-avea coroană și nu avea trunchi, era ca un plop sprijinit pe o stea și inima-n proastă plângea în genunchi. Cânta o harpistă în inima mea.